Sărbătorim astăzi ziua drapelului. Evenimentul a fost marcat la Zalăun, Parcul de Marmură, cu ceremonii militare specifice, în prezența autorităților locale, a veteranilor de război și a reprezentanților diferitelor instituții civile, militare și religioase. Avem datoria să le transmitem copiilor noștri sentimentul mândriei de a fi român. Pentru mine personal, această zi este un prilej să reafirm cu tărie că sunt mândru să fiu român. Sunt convins pe deplin că și dumneavoastră, participanții la această manifestare, împărtășiți aceleași sentimente și convingeri. Ziua de 26 iunie a fost proclamată Ziua Drapelului Național în 1998. Ziua Drapelului Național a fost instituită pentru a marca ziua de 26 iunie 1848, când Guvernul Revoluționar a decretat ca tricolorul roșu, galben și albastru să reprezinte steagul național al tuturor românilor. Cele trei culori împărțite în mod egal reprezintă principiul egalității. Orientarea culorilor în sus semnifică verticalitatea, iar cifra 3 este numărul perfect.